n-am încurtit la mine. Ia să-i de cerbului din vâna gâtului din creștul capului și tar capul reacului, mă. Bă, la fuzună cu 30 bani în dos. Fac cigarii și tare. Poate el de uite, mă, nu morți merg, care se țipea și geri și doar capul de fâini, tare tuși, mă. Bă, vânzurică, când te bate la se vânzule, te bate și soarele pe teară. Care ai putut gata, mă, de ușa să fii ușa. Bă, ușarii și-or să-l pe tine, te-or pâine cu la fingea, prinde, mă. Ușa-l-i care se de pe tacă cu mine. Că și de o chiar ies, mă, uite, mă protest. Bă, uite-ți-le de mai așa, tangel, să te deacolo, cu putea să te putea, să dai de frică, sus, mă. Hei!